Bine ați venit la vlog! Salutare! Salutare! Eu sunt așa excited pentru că suntem în sfârșit la mare și nu numai că suntem la mare, dar suntem la Portobello, plaja noastră favorită și este soare și cald. Ceva neașteptat sau ceva așteptat? Așteptat, domnule, pentru că s-au anunțat căldurile alea mari și de-aia am și fugit de acasă. Am fugit direct aici, în Scoția. În partea asta avem minunatele case istorice, așa cum plac mie, iar de partea cealaltă avem ceea ce îi place de lini. Exact. Multă, multă baltă, domnule. Și cel mai interesant lucru despre Portobello este că are nisip pe bune. Eu îi spuneam doar, domnule, ne trebuie umbrelă, ne trebuie nu știu ce, vă spun, aerul e rece. Da. Acum că încă e dimineață, e 9 și un pic, 10. Și ideea e că dacă stai așa la plajă acum, cred că îți trebuie kilos de blană sau ceva. Pentru că da. e cool așa. Ia uitați ce frumos e aici. Cineva a rămas în spiritul lui Moș Crăciun, dacă vă uitați pe acolo. Sunt foarte frumoase casele astea pe aici, pe plajă. Spunea Delia mai devreme, băi, ce frumos ar trebui să fie să ai o casă aici. Da. Și după aia să ai o armată de dăștia cadourul care vine și îți bagă lentila direct în casă, să vadă cum ai tu aranjat și da, toate cele. Da, păi ai putea să trăiești cu turiști, așa că zic, normal, că n-am nicio problemă cu turiștii, mie îmi place. Iar promenada asta și plaja asta e clar, cred că, preferata noastră din Anglia. Da, da, da. Avem și un pic de spirit. Cred că aici am venit noi prima oară, chiar la panoul ăsta. Am venit pe aici, am venit. Am parcat undeva în partea aia și am venit chiar aici la asta. Uite că este faimoasă de ceva vreme, din 1850. Are ceva. Dar vezi, doamnele veneau așa, ce ți-am zis. Și domnii sigur aveau kilos de blană pe dedesubt. Pentru că... Uite mai că se facea și baie, dar uite cum se face baie îmbrăcat. Și acum se face baie, sunt niște copii acolo, nu știu dacă vedeți voi. Oh my God, undeva în zare, da. Și sunt și niște oameni care sunt până la bust. Nu știu ce mănâncă oamenii aia, ce fumează. Un pic de artă și cultură pe fiecare plajă. Cam Franța. Nu știu despre Scoția, dar mie de Franța am de senzație. Mereu ne-am simțit în Edinburgh mult mai bine decât ne-am simțit în sud. Da. Și în general în Scoția. De așa vreau să vin, să ne punem cortul. Ca acolo, nu? Da, și să stăm aici o săptămână. Să facem, punem din alea, lemne din alea, facem gătim, facem o stropel, facem, apropo, tocmai ce am vizionat, pentru că da, eu mă uit la mine de obicei, pe drum vlogul cu ostropelul, ce m-am amuzat și mi-au plăcut mult comentariile. Da, fascinant, ia uitați, poți să-ți iei apă. Scottish water. Prima oară când văd așa ceva în jos, nu am văzut în partea aia. Cârciumile pe care le știm noi de aici, de pe margine, nu am mai fost la una dintre ele, nu la știu la care dintre ele. La Beach House. După ce o recunoști, după scaune? Da, după scaune și după faptul că avea floricelele astea, știu că ne-am simțit foarte bine. Și la cealaltă parcă am fost, cred că am fost la ambele totuși. Da. Ideea e că nu mi-displace niciuna. Dacă avem de ales, putem să mergem la oricare dintre ele. Aici nu avem, nu prea avem de ales aici. E plină, aici văd plină. Că a venit uite, au și brunch ceva, mic dejun. Da. Toți au. Bun, hai să încercăm dincolo, o să încercăm dincolo. La Beach House, la Beach House se poate și înăuntru, dacă vrei de ele. Da, dar n-am venit aici, doamne, să vreau să stau la mer, o bord de la mer vreau să stau, că înăuntru mănânc și în Sheffield, nu? Hai să atacăm. Da, hai să... Da, așezăm ca la noi acasă, așa. Da, tu așează-te că vedem. Uite, ne așezăm lângă doamnele aici. Noi am fost data trecută la ailaltă și mi-aduc aminte că a fost o mâncare bună. Vrei să mergem și mai încolo? Da, ia stai, ține masa asta aici. Păi cine crezi că mai sunt o grămadă de mese? Cine crezi că le ia? Ai vrut aici la planta asta? Da. De ce, dragă? O să o mut, îți dai seama. Pe asta țin minte că am mâncat niște calamari așa buni. Mă, să văd cum se procedează. Ah, uite aici am. Hai, how do we proceed with it? Yeah, just a visit, please. Thank you. Perfect. Hai că vine să ne servească ceea perfect. Ce nu a bine. Doamne, ce viață! Nu m-aș trezi așa, doamne, în fiecare zi, doamne, îți mulțumesc că uite ce frumos e. Deci iubesc marea, deci dacă vreți să mă calmați pe mine când sunt într-o criză existențială sau când am probleme, când sunt și în cel mai pașnic și fericit loc al meu, nu contează, la mare mie mereu îmi place. Așa îi zice domnule Miros, că acum îmi amintesc de data trecută cu căluțul ăla de mare de acolo. Și acum... Ai de mine și de mine. Aici cu stația, da. Nu? Colegul, 210, colegul, e soare astăzi, trebuie să mă dau cu daia la sub braț. Vreau să o încerc acum să văd cum e. Am înțeles că este un lichid așa, care nu se simte pe piele.
Hai. Bună ziua. Bună, dragă. Mersi. Da, uite, ce ne place. Vedeți, ne simțim ca la Constanța, domnule. Lucru frumos, domnule, lucru frumos. Uite așa, mă, cum rău, domnule, de ce ai de capul meu. Mai ții de când am fost aici iarna și bătea un vânt și era frig? Visam la momentul ăsta în care să mă dau cu cremă de soare aici pe promenada asta. Și cum mă bate soarele în spate? Exact aici, pe spinare, și mă încălzește exact cât să nu fie, cum să zic, să nu fie răcoare, dar să nu fie nici să te, nu știu, să te năbuși așa. Hai să vedem ce au meniul ăsta. Vreau să spun că la noi sunt deja 24 la ora asta de grade. E teroare. Da. Și aici o să fie 26, cred că e azi. Da, mă, bate vântul aici. Delia nu are pașaportul, gata. Și nu prea putem călători momentan. A, da. Asta face parte din bucuria noastră de români. Putem noi să încă să călătorim cu buletinul. Da, da, da. Păi asta urmărim ce probabil facem. Puțin mai fasii pentru ei când ne întoarcem. Da, păi asta încerc să evit. Cum se numește, pre-settle-ul sau dacă ai carnet de UK, e ok. Scrie adresa ta pe el. Oh, păi așa avem și noi. Da, păi atunci nu e problemă, exact. Uite că n-am știut asta, că e mult mai ușor. Că așa zice unde locuiești, ai carnetul. Da, da, asta așa e. Și asta e adevărat, da. Da, super. Cum te cheamă? Alex. Alex, Doru. Doru. Și Delia. Al doilea Delia. Al doilea Doru, că l-am întâlnit anul, cred, era luna trecută. Credeam că zice astăzi, că era, oh my god, e convenția Doru aici. Noi suntem români. Uite că aflăm lucruri noi despre... Nu știi, nu m-au adus capul că dacă ai permisul de conducere, e super simplu să demonstrezi că gata, știm unde plecăm, gata, în vacanță. Aia e treaba. Vamos la playa. Oh, wait, suntem la playa, hai să vedem unde ne ducem. Nici aici nu știm. Avem astăzi, e din categoria de vacanța la liber, iar în zilele viitoare nu avem un plan, la modul că mergem unde vedem cu ochii. Nu ne-am făcut un plan, ce știam sigur e că o zi voiam să ajungem aici, la plajă. Da. De dimineață, la 6 și 10 ne-am trezit, pentru că, na, știți, am părăsit dormitorul matrimonial din hotelul Tractor, pentru că noi am plecat, de fapt, ieri după vlog, după ce am filmat vlogul, am turit-o direct. Am vrut să mergem undeva lângă Edinburgh, cum se numea, dragă? Lanark, New Lanark. La ce mă urc? Au venit să ia mâncarea, da. Am oprit undeva lângă New Lanark, se numește, e un loc așa de mare importanță din asta istorică, în patrimoniu european, cum e, mă, UNESCO, UNESCO și toate cele, da. Am oprit acolo, dar ei n-aveau decât două cafenele, ambele deschideau pe la, cât? 11? 11, da. Dom'le, nu se poate, nu poți să-i faci delie așa ceva, nu poți să te zici la 11. Și am zis, da, nu-i nimic, găsisem și loc acolo frumos unde dormim, la umbra unui copac bătrân, era super. Era foarte romantic, dar când am văzut că prima cafea o pot primi la 11 dimineața, am renunțat. Zis, nu vrei asta. Nu. Și am venit undeva lângă Edinburgh, la vreo 6 mile, am oprit într-un sătuc, am găsit tot așa, un alt copac bătrân, plin de istorie, el știe că vrea să fărăi pe lângă el. De dimineață ne-am ridicat frumos, am venit aici și ăsta e planul. Așa începe. Dar, ca idee, deja prima seară la Hotel Tractor a fost executată. Și urmează și de cea de-a doua și a treia, probabil, la hotel. Da, vedem, găsim, vedem cum ne simțim. Adică nu e o chestiune, v-am zis, n-avea nimic bătut în cuie. Nu știu unde vrem să ajungem. Da, nu, să încă nu. Mulțumim, Alex. Cum îi zice, ca să știi exact la ce hotel mergi. Domnule, ce ai făcut la stație, domnule, ai murdărit stația. Andrew? Yes. You got Punjab? Thank you so much. Iron. Enrbru. Se zice Iron Brew. Iron Brew se pronunță. Da, domnule, și este băutura specifică Scoției. Da, e o treabă. Că sunt unii englezi care nici nu știu că există această băutură în Scoția. Iar o să-l aduc aminte pe Bold and Bankrupt, care a venit în Scoția și a băut asta și și-a dat seama că practic există în supermarketuri, dar n-a știut niciodată. Uitați-vă cum arată, zici că este, dacă n-ai ști, te-aș păcăli că beau un... Dacă îi pui un lămâiță, șprițerol. Șprițerol, așa. Cum e? E de gândit, e foarte dulce. Mie e foarte bun, deci are gust de gume. Haide, pentru domnule. Mine asta este Iron Brew. Așa știu că e dulce. Eu îl știu și din aici. Oh, chiar care gust de gumiță, dar e dulce. Curva. E dulce, domne. Nu știu dacă e făcut cu zahăr sau e cu un dulce. Cred că și sugar. De. Has sugar. Știi cum e, ca să fie bun la gust trebuie să aibă zahăr. Și aici Alex ne-a adus niște apă, dar ce recipient interesant. Da. Nu l-am mai văzut până acum. Așa. Cred că ține aici. Rece, da.
Nu de alta, dar... Să lăsăm să... când vin pescărușii și să aibă de unde să bea. Da, și să vină supremul. O să vină... Sau somonul suprem. Adică mă aștept să-mi aducă un peștoi să-l cântesc aici la mine pe masă. Data trecută când am fost, era, nu era chiar cald afară. Bătea un pic vâș-vâșul. Dar tot am stat aici și am înghețat. Doru îi zice vâș-vâș la cea mai ușoară de ele, dar nu, era plăcut și atunci. Că vă zic, eu am vlogul ăla. Nu e pe canalul ăsta, cred că e pe canalul vechi, nu? În care am stat aici și am vorbit și ne-am distrat și cred că am băut 3 cafele, nu mai voia să plec și Doru era, hai Doamne să mai mergem și noi, hai să mergem și noi, plecăm și noi acasă că le-am ocupat masa oamenilor. Apropo de masă, bineînțeles că nu va trece o vizită prin Edinburgh fără să le tragem o vizită și celor de la House of Noodles. Da, facem un mukbang din ăla clasic, ne așezăm frumos, ne luăm ciorbițele, ne luăm picanțelile, dăm drumul la cameră și... împărtășim experiența, pentru că de fiecare dată când am fost acolo a fost super. Vom fi și prăjiți de soare până atunci, vom fi puțin copți. Restul, așa. Dar eu să păi știu nu că nu știu, dau? Hai să dau cu niște nu, asta. Încă nu, lasă, să mă prindă și pe mine un pic UV-ul, nu? Abia aștept să-l vedeți cum o să fie cu nasul ăla roșu. Așa, cu forma asta de ochelari, da, exact așa, așa o să mă vedeți, o să vă prăpădiți de râs. Da, de ce a mea e mai scurtă și a ta e mai lungă? Fiecăruia după... cum era, domnule? Ia, cum era? Hai, Marx! Fiecăruia după nevoi, de la fiecare după puteri. Așa era, de la fiecare după puteri, fiecăruia după nevoi și nu era și după merit? O tipul ăsta de cafea pe care îl bea Delia la mine trebuie diluat, domnule, că... Este realmente crimă. Hai, chiar am reușit să mă dau părere. Mulțumesc mult. Thank you. Thanks. Nu toți sunt români, doar ce Alex. Ce a fost asta? Ce a fost asta? Săracul cum s-a uitat, a rămas consternat așa. O să fi zis, ce mă jură asta în rusă, băga? Avem o problemă. Dar cred că asta s-a întâmplat, ceea ce rare ori se întâmplă. Mi-am luat eu mai bine, nu? Da, arată mai bine al tău decât al meu. Al tău are avocado așa, al meu are pastă. Bun, e ok. Aici mai are ceva. Scrambled eggs. Așa arată ouăle, ok. Nu e nimic, încă mâncăm împreună, pentru că uite de cât somon mi-au adus mie aici. Chiar mi-au adus peștoiul ăla pe care îl speram. Și însă, croissant? Da. Păi tu n-ai citit ce aveau, că eu când am văzut croissant am zis, gata, al meu ești. Eu sincer am văzut spanac și de-aia am fost încântat. Spanac versus croissant. Spuneți voi care e mai... Clar spanac. Hai să degustăm, să vedem cum e. Hai să poftă bună, zic. Hai, poftă bună. Ah, înainte de a închide camera, mă întreb, voi ați văzut că există acest păstră curcubeu? Și întotdeauna când mănânc sau comand somon, mă întreb, oare e somon pe bune sau e păstră curcubeu? Cum să le deosebesc? Dacă știți, spuneți-mi și mie, vă rog. Se confirmă astăzi, în mod oficial, am ales mai slăbuț decât Delia. Și de regulă eu aleg cele mai bune. E bun spanacul ăsta așa, dar nu e extraordinar. Însă ăsta e guacamole în loc să fie așa, avocado, avocado. Mie guacamole nu place foarte mult pentru că de regulă are foarte puțin avocado. Cel puțin cel din comerț. Thank you so much. Eu cu cafeluțele astea mici și tari nu pot să zic că mă dau un vânt. Tot. Lungă, domnule, să fie lungă. Ce sunteți, domnule, așa concentrată? Domnule, caut un ferry. Facem o treabă. Vrem să schimbăm schimbarea brusc. Ce ne-ar interesa, în fapt, este să mergem pe niște insule undeva în nordul Scoției. Sunt acele insule în care, dacă te muți, guvernul îți dă niște bani, să te muți pe acolo, nu știu, niște zeci de mii de lire, nu știu exact pentru ce. Noi am vrea să vedem cum arată, cum se prezintă. E destul de scump feriu, 250-300. Căutam să avem măcar 2 zile pe insulă. Credeam noi că ne-ar ajunge 2 zile, dar poate reușim să facem ceva. Se prezintă ceva? Nu? Dacă facem cu one way și după aia one way back, ne costă dublu, nu-i așa? Nu e vorba de asta. Dar are you sure că găsești de way back? Păi cum să nu te poți întoarce? Aia dacă nu stăm acolo. Aia lucrăm frumos de pe insula, dar tu n-ai laptop. Vedeți? Dacă are laptopul de 16 inci, nu intră în ghiozdanul care intră maxim 15. Eu dacă am de 14, al meu intră. Fac tot felul de combinații, voi găsi ceva. Ca la loto, nu? Da. Da. Tot propun asta, să plec pe 13 și să mă întorc pe 15. Ce nu știu, e 15 luni. Ne-am fi vrut să mergem pe Isle of Arran, așa se numește, dragă, Arran. Da.
pe insula Aran, însă acolo, pe lângă faptul că trebuie să iei din super din vreme, bă, costă 300 și ceva de lire dus întors, este teribil. Noi mai avem o vacanță care este deja programată, însă asta e dincolo de canalul Mânecii, adică e înapoi în Europa continentală. Încă ne hotărâm dacă vom merge către nord sau către sud. Eu aș vrea să mergem către nord pentru că încă ne permite vremea. Ne permite și ziua lumină și am putea să vedem niște chestii super interesante. Vedem cum facem. Cum e, domne, merge? Over. Stai că-mi cer și buletinul și tot. A, chiar ai vânag la tine? Nu. A, e, dacă mă întreabă și doamna Acuie sau domnișoara Acuie, zic și eu, de căpătat, domne, de căpătat. A plecat. Să vedeți ce s-a întâmplat. În ultima oră am încercat să găsim ferii. Nu găseam. Am sunat la ei, n-au răspuns. Am mai sunat și pe la alte companii, nici acolo. Adică sunt, știți, trebuie să aștepți. Și ce s-a întâmplat? Am găsit până la urmă și am rezervat. Deci care va să zică, mergem pe una dintre insulele de sus de acolo. Ce se întâmplă este că trebuie să plecăm acum. Și asta înseamnă că nu mai mergem la House of Noodles și s-a schimbat întreaga schimbare. De ce? Pentru că facem până acolo 5 ore și jumătate, iar în 6 ore și jumătate pleacă feriul. Așa că o să fie interesant. O aștept pe Delia să vină. A zis, bă, cum, mă duc repede la toaletă, era aici, cu băutura, cu cafeluța, cu toate alea, de repede pe gât. Nu mai stăm nici la plajă, o luăm direct la deal, pentru că noi luăm feriul din vârful Scoției. Cum se numește, domnule, sus acolo? Cum se numește sus acolo? Lands End din sud, John O'Groats. Aproape de John O'Groats, din vârf de acolo. Și avem de străbătut de la Edinburgh până sus. Drumurile sunt bune, știu, am mai fost, totul în regulă, o să pedalăm liniștiți. Ia ziceți, doamna Muraru, cum e, sunteți gata? Sunt gata. Te duci și tu? Nu, că n-am nevoie. Deci, s-a rezolvat. Pinky promise că când ne întoarcem, venim la plajă. Pentru că nici de data asta nu ajung la plajă. Pentru că trebuie să ne grăbim, că ni s-a pus de feriuri. Avem vreun ferry din ăla lung, căutam noi o opțiune și cu cel de 6 ore și jumătate. Cel de 6 ore și jumătate ar fi fost convenabil dacă ar fost peste noapte. Am găsit unul peste noapte, dar singura variantă de dormit erau niște scaune. Da, sinistre. Pod. Da, pod se numesc, sigur, pod din pod. N-aș fi dormit în scaunele alea și ar fi semnat o zi, a doua zi, eu ca eu, că eu mai trag pui în mașină. Cum dorm în mașină și nu dorm în scaunele alea, e că mașina cumva mă liniștește, știu că-i dorul la volan, e totul ok. Dar dorul navigatorul. Mai mult mie de tine, că tu trebuie să conduci a doua zi și nu e, acum trebuie să conduci 6 ore până, că ne duce la mama dracului. Da, 5 ore și un pic, m-am uitat. Îi dăm blana și ajungem, nu-i problemă, că din fericire Scoția are drumuri foarte bune, chiar și o bucată bună o să avem autostradă, e tot în regulă. Bun, păi cam asta e. Nu v-am arătat prea mult din Portobello, din păcate. N-avem ce să facem, trebuie să rupem în două vlogulețul. Da. Aici îl rupem așa, ca pe o bucată de pâine. Da, a fost și schimbarea schimbării, cum să zic, a fost cea mai mare schimbare a schimbării, cred. Am făcut-o noi vreodată. Da. Noi ne visam deja, luam scaunele, mergem cu pătura, stăm la plajă două ore, după aia facem drege, mergem după supă. Aia era. Și după aia ni s-a pus, hai să mergem în insulele. Nu, mai oricum, întotdeauna mi-am dorit să le văd. Să văd și despre ce e vorba, dacă tot n-am putut merge nici pe Isle of Arran, am fost pe aia, pe Isle of Skye. Da, vreau să vă spun că noi n-am fost foarte impresionați, poate că n-am prins nici cea mai bună vreme, dar nu o să uităm niciodată experiența pe care am avut-o acolo, la restaurantul acela chinezesc, de ne-a dat ăla, bă, băiatule. Cum să vă spunem noi în mod elegant? Mă, ne-a dat Rolton, mă, băiete, Rolton. Sperăm ca experiența de pe insula asta acum să nu fie atât de... Acolo avem semnal, avem, știm ceva? Habar n-am, nu știu absolut nimic. Bă, deci nu știm nimic. Uitați-vă la noi cum mergem. Cum se numește insula? Nu știu, aflăm noi. Bine, sunt alea, Orkney, cum se numește? Orkney se... Nu știu, ceva de genul ăsta. Sunt alea din nordul Scoției. Bine că am luat GC antivânt. Suntem pregătiți. Domnule, vă mulțumim mult de tot că ați fost cu noi. Ne cerem scuze că s-a oprit totul așa brusc, dar asta e, schimbarea schimbării. Nu ne cere doamne nicio scuză, așa vrea mușchiul nostru să plecăm pe insule. Ni s-a pus de la plajă și căldură să ne ducem în nordul nordului, să ne bată vântul acolo. Să vedeți ce o să mai râdeți. Drăbcare, ne vedem data viitoare. Pa! Pa.